Cornurile pufoase de la patiserie sunt destul de bune, dar stați să vedeți ce minunății pufoase și aromate vor ieși din mâinile voastre acasă. Nici nu vor apuca să se răcească. Ingrediente pentru 10 bucăți: 450 de grame de făină 3 nule de calitate, plus încă puțin pentru frământat dacă este nevoie, 60 de grame de zahăr, 30 de grame de zahăr vanilat, adică 4 pliculețe. Dacă nu-l aveți, înlocuiți cu zahăr normal. 5-6 grame de sare, 250 de ml lapte cu 3,5% grăsime, 30 de grame de drojdie proaspătă sau 14 grame drojdie uscată, o lingură esență de portocală, 3 gălbenușuri, 50 de grame de unt gras topit, 200 de grame de umplutură, eu am ales fructe din dulceață, anume caise și prune, un ou pentru uns, 2-3 linguri de lapte și câteva semințe de susan pentru decor, dacă doriți. În bolul cu făină adăugăm zahărul vanilat, sarea și apoi amestecăm. Încălzim laptele. Verificăm să fie doar călduț și nu fierbinte, pentru că vom adăuga în el drojdia și nu vrem să omorâm celulele vii din ea. De asemenea, nu uitați să verificați ca drojdia să fie în termenul de valabilitate. Nu voi obosi niciodată să vă spun, drojdia opărită și drojdia expirată sunt cele mai comune motive pentru care aluaturile dospite nu cresc. Tot în recipientul cu lapte amestecăm și esența de portocale. Adăugăm lichidele peste făină, apoi punem și gălbenușurile. Amestecăm cu o lingură de lemn până când aluatul prinde formă, apoi răsturnăm pe masă. În acest moment avem o cocă destul de moale, așa că mai adăugăm puțină făină ca să o putem frământa. Aluatul trebuie să fie lucrabil, dar încă puțin moale și lipicios, așa cum vedeți aici la mine. Așadar, nu exagerăm cu făina. Eu, spre exemplu, am folosit 20 de grame. Apoi, continuăm frământarea, ajutându-ne de unt topit. Adăugăm câte puțin și lucrăm aluatul până când acesta este complet absorbit. Apoi, mai adăugăm o porție mică și tot așa, până îl terminăm aproape pe tot. Nu uitați, de la untul topit întotdeauna folosiți doar partea galbenă, care este grăsimea, nu și partea albă. Vă recomand să frământați minim 15 minute după ceas, dacă puteți chiar 20. Trebuie să legăm bine glutenul din făină ca să nu crape cornurile la suprafață și să-și mențină forma frumoasă pe care le dăm. Ungem un bol încăpător cu untul rămas. Așezăm aluatul, apoi gresăm și suprafața lui ca să nu se usuce. Acoperim bine cu folie de plastic și lăsăm să dospească la loc cald până când își triplează volumul. Pentru că acesta este un aluat bogat în lactate, zahăr, ouă, seamănă cu aluatul de cozonac, va fi nevoie de un timp mai îndelungat de dospire. La mine a durat aproximativ 2 ore. Pregătim o tavă de cuptor tapetată cu hârtie de copt. A mea are dimensiunile de 40 pe 30 de centimetri. Apoi, desumflăm aluatul și îl împărțim în 2 bucăți. Lucrăm cu una din ele, iar pe cealaltă o punem înapoi în bol, întotdeauna acoperită. Întindem aluatul cu sucitorul într-o formă pătrățoasă și pe cât posibil de o grosime uniformă.
Urmărim să obținem un pătrat cu latura de 30 de centimetri, asta după îndepărtarea marginilor, care de obicei sunt mai groase. Acestea le vom refrământa. Împărțim pătratul în două. Doar însemnăm linia, nu o și tăiem. Apoi, pentru fiecare jumătate, marcăm diagonala. Am obținut 4 triunghiuri lungi pentru 4 cornuri. Eu am măsurat cu rigla pentru că vreau să-mi iasă copturile cât de cât egale. Dar voi puteți face la ochi, nu este nicio problemă. Tăiem câte un triunghi odată, nu pe toate dintr-un foc, pentru că acesta este un aluat elastic și cât timp stau pe masă bucățile de aluat, se vor micșora. Întotdeauna ținem acoperit aluatul care stă. La baza triunghiului adăugăm umplutura, apoi pliem colțurile înăuntru, așa cum vedeți la mine, și rulăm. Vârful triunghiului încercați să-l prindeți de desubt, ca să nu se desfacă la copt și la dospit. Trebuie să vorbesc un pic și despre umplutura aceasta pe care o folosesc. Dragilor, fructele întregi din dulceață sunt minunate pentru umplut cornurile, pentru că nu veți avea surpriza să curgă din produs. Dacă ați făcut deja dulceață de caise întregi după rețeta de pe canalul meu sau dulceață de prune întregi, nu ezitați să le folosiți. Chiar și dulceața de mere cu nucă poate fi folosită aici, dar eu nu am mai avut. Tot ce trebuie să faceți este să le scoateți din sirop și să le lăsați la uscat pe un grătar cu o zi înainte. Dacă nu aveți fructe din dulceață, folosiți marmeladă de fructe, gemuri cât mai viscoase sau cremă de ciocolată, dar tot așa să fie mai consistentă. Dulceața și gemurile subțiri vor curge la copt. Așezăm cornurile formate pe tavă și le păstrăm acoperite cu folie de plastic ca să nu se usuce suprafața. Toate marginile îndepărtate se refrământă și de acolo veți mai scoate încă 2 cornuri. După ce ați terminat, lăsați la dospit încă 25-30 de minute la loc cald. Preîncălzim cuptorul la 170 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, eu am ales un program care nu dă căldură de sus și am pornit ventilatorul. Batem un ou cu o lingură 2 de lapte și poleim toate cornurile. Dacă doriți, puteți presăra și câteva semințe de susan pentru decor. Dați la cuptor pentru aproximativ 20 de minute. Cornurile sunt foarte moi, super pufoase, iar de miros nici nu vă mai povestesc. După răcire, se pot păstra într-un recipient etanș până a doua zi, ca să nu piardă din umiditate și moliciune. Asta în caz că va rămâne ceva, bineînțeles. Dragilor, aceasta a fost rețeta de azi. Nu uitați că aveți disponibilă pe canal și rețeta de rulouri pufoase și fragede dintr-un aluat cu untură și smântână. Aruncați un ochi și acolo, s-ar putea să vă placă. V-am pupat, dragilor, numai bine!